Că Brașovul n-a făcut excepție. Spuneam că în momentul în care am cumpărat platforma, eu am resimțit din plin și oprobiu public. Brusc, comunitatea a găsit un vinovat cu față, imagine, nume și prenume pentru prăbușirea fabricii Tractorul de la Brașov. Salutare, salutare! Facem un giveaway astăzi și pentru cine răspunde într-o manieră argumentată corect pentru el, la întrebarea în ce direcție merge piața imobiliară din România, repet, în ce direcție merge piața imobiliară din România și strânge mai departe cel mai multe like-uri la răspunsul său, argumentat la această întrebare, în următoarele 2 săptămâni va primi din partea noastră o carte, nu vă spunem ce carte, este una foarte dragă nouă și pe care o recomand tuturor mai departe să o citească, dar o să vă spunem după ce vom da acest premiu. Virgula este că trebuie să fiți abonați, da? Așa că abonați-vă, lăsați comentariul întrebarea în ce direcție merge piața imobiliară din România și puteți câștiga un premiu, un cadou din partea noastră. Și pentru că astăzi avem un invitat foarte special, prieten drag și om cu care m-am conectat din prima secundă în care l-am întâlnit, o să vă las plăcerea să-l cunoașteți și voi și să ne delectăm împreună cu o tematică extrem de faină. Invitatul nostru vine tocmai de la Brașov, este fostul CEO al Citrus, fostul Imoșan, zic bine Tatian, da? Care e unul dintre cei mai dezvoltatori locali și europeni, deci poate la nivel de piață locală și la nivel de piață europeană, printre proiectele Citrus, urmărându-se și ansamblul rezidențial Coresi, cel mai mare din Brașov și cumva cred că, nu cred că greșesc, pot să spun că este cel mai mare proiect de regenerare urbană din România. Zic bine, da? Da. Persoana de care v-am spus că este alături de mine astăzi, prieten drag al meu, Tatian Diaconu. Bine ai venit! Mulțumesc pentru invitație, bine te-am găsit, Daniel. A fost cea mai Persoana și personajul, dar asta tragem concluzia la sfârșit. Așa a venit, nu știu, cineva mi-a spus. Tatian, ai început în armată. Este un lucru foarte interesant. Tatăl meu, după cum vorbeam înainte să intrăm în podcast, este tot din armată. Ai trecut către zona de retail și mai departe către dezvoltare rezidențială. Ne-am întâlnit împreună săptămâna trecută la Coresi din Brașov. Am rămas profund impresionat. Spre rușina mea, a fost prima oară n-am intrat efectiv în proiect, deși știam de foarte mulți ani de el. Jos pălăria. Aș vrea să-mi povestești un pic odată cum te-a adus drumul de la armată la real estate și cum te-a ajutat să pui în aplicare asta în ce ați dezvoltat aici la Brașov. Întrebarea sună foarte frumos, cum a adus drumul și cred că sună foarte frumos din perspectiva adevărului. Nu a fost chiar totul prevăzut, a fost un drum, au fost întâmplări, au fost oameni care m-au influențat. Începând cu partea de carieră militară, pentru mine a fost un vis de mic copil. Mi-am dorit foarte tare să merg în zona aceasta de educație militară și de carieră militară. Mi-a plăcut foarte mult aviația, încă sunt un pasionat de aviație, așa după cum bine știi. Și atunci copilul de 8, 9, 10 ani și-a dorit să se facă aviator. N-aș ști să spun de ce, cu exactitate. Nu am în familie figuri în armată care să mă fi inspirat. Cred că am fost inspirat de cărți și de filme. Cert este că la 14 ani am mers la liceu militar, la Craiova, liceu militar de aviație, de aviație unde am făcut foarte multă matematică și fizică. Ulterior, mergând la Academia Trupelor de Uscat de la Sibiu, unde am făcut o primă parte orientată către infanterie, apoi către parașutiști. Nu am ajuns să fiu pilot, din motive, să spunem, de protecție maternă, dacă le pot numi așa. Mama n-a fost niciodată de acord. Dacă am intrat în armată, ca orice om ambițios, mi-am propus să devin general. Și am ajuns în viața civilă director general, ceea ce înseamnă că cumva lucrurile s-au legat pentru mine. Asta. N-a existat un plan, plecând către cariera militară, să plec din armată. A fost o întâmplare de viață, am plecat din țară împreună cu familia și atunci am părăsit instituția militară, am părăsit țara, am reluat studii în Franța,
M-am îndreptat către retail și am lucrat o perioadă destul de mare, 6 ani la Decathlon în Franța. M-am reîntors în România și cumva retail-ul are și o componentă de real estate și am început să descoper real estate-ul și acum ți-am descris în 3 minute 20 de ani de carieră. Au fost întâmplări, au fost alegeri și s-au dovedit bune, deși n-a fost mereu simplu drumul. Excelent. Eu știu ce înseamnă să fii educat cumva cu spirit militar, că tatăl meu este fost militar. N-am operat niciodată, adică n-am fost, deși am fost la buză să intru la liceu militar, nu am operat în sistem efectiv, dar tatăl meu m-a ținut cumva într-un sistem. Eu sunt de părere, deși mulți probabil o să-mi zică că Daniel nu e singura cale, structura pe care ți-o dă domeniul militar, matematica și, în general, științele fizice, este esențială mai departe în viață și cu atât mai mult în business, care este foarte vorba despre sisteme, despre proceduri, procese, despre scalabilitate și așa mai departe. Cum te-a influențat pe tine? Se spune că contează foarte mult primii 7 ani de acasă, pentru că atunci ți se inoculează o sumă de valori. Cred că oamenii, bărbații, se formează în perioada 14-18 ani. Norocul meu a fost să urmez această școală de tip militar. Nu este ușor, uitându-mă în spate, nu văd totul la superlativ, pentru că, într-un fel sau altul, este un proces de maturizare accelerat. Copilul de la 14 ani este forțat aproape zilnic să devină bărbat mai repede. Nu știu dacă sună neapărat plăcut pentru unii, dar ți se fură o parte din copilărie. În schimb, te alegi cu anumite deprinderi, ți se creează sau ți se aduc anumite competențe în față și începi să privești lucrurile dintr-o perspectivă matură. Eu aș pune în evidență doar 2-3 lucruri care cred că și astea sunt o constantă pentru mine: capacitatea de organizare, rezistența la efort, fizic, psihic, loialitatea. Sunt lucruri care pot părea puține, pot părea simple, dar în realitate sunt uneori extrem de greu de obținut atunci când le așteptăm noi de la colaboratorii noștri. Mi-a plăcut foarte mult, Tatiana, cred că pot spune acum pe cameră, când ne plimbam vinerea trecută, Tatiana mi-a făcut un tur al proiectului Chorus Timbra săptămâna trecută și mereu când vedeai ceva pe jos, care dintr-o greșeală a cuiva a ajuns pe jos, nu știu, o hârtie sau ceva de pe te aplicai și o luai. Știi că am avut discuția aceea atunci când spuneai că uneori ai de ales, știi, între băi, să fac asta și să fiu eu cel care să le facă pe toate, sau lasă că sunt niște mecanisme, niște sisteme care se ocupă și e ok, dacă e o hârtie acum o să o ia sigur cineva la un moment dat. Și tu ai ales să o iei și mereu am văzut că ales să te implici și chiar dacă înseamnă un efort suplimentar din partea ta, o faci cu drag pentru că știi că așa poți să schimbi lucrurile și chiar poți să schimbi lumea. Eu am senzația că asta a fost o componentă esențială în ce ați făcut acolo la Coresi, că mi se pare că e făcut cu simțul răspunderii. De fapt, asta am vrut să transmit. Că în momentul în care tu ai atât de multă atenție a detaliu și în același timp te poți duce și în sus deasupra să vezi cu viziune de ansamblu, șansele ca proiectul să iasă îs mai mari. Mult mai mari. Și eu cred că a ieșit. Da, Coresi a fost o experiență profesională extraordinară, spun a fost în condițiile în care este în continuare, și a fost o experiență profesională extraordinară pornită de o mână de tineri care nu știau să facă regenerare urbană la o asemenea scară. Tu spuneai mai devreme că este probabil cel mai mare proiect de regenerare urbană din România. Aș spune și eu la fel, probabil, eu cred că este cel mai mare pentru că nu cunosc un al doilea la o asemenea scară. Și nu existau în România, la nivelul anului 2011-2012, suficient de multe, n-aș spune neapărat competențe de urbaniști, pentru că în mod sigur avem urbaniști de calitate în România, dar în competențele de regenerare urbană nu este necesară doar o competență de arhitect sau de urbanism. În spate putem vorbi de sociologie, putem vorbi de istoria locului, putem vorbi de etnografie,
toate aceste elemente, fiecare luate separat și toate împreună, pot face la sfârșit diferența între un proiect bun și un proiect prost. Noi am avut un noroc fabulos, faptul că eram foarte tineri, poate ușor naivi, și asta ne-a salvat. Pentru că ne-am pus noi ca echipă la nivelul anului 2012 toate acele întrebări la care nu aveam răspunsuri prefabricate. Și să știi că întrebările au fost foarte simple și o parte din răspunsuri tu le-ai văzut mergând în cartier. Noi ne-am întrebat care sunt nevoile oamenilor care au fost acum 20 de ani, care au fost acum 100 de ani și care au șansa să fie și în următorii 20, 30 sau 50 de ani. Și deși societatea s-a sofisticat foarte tare, societatea cel puțin cu care noi suntem contemporani, deși digitalizarea își pune amprenta asupra noastră, ei bine, nevoia oamenilor de a locui în locuințe de calitate, de a avea un spațiu public de calitate, de a avea acces la educație, de a avea acces la tot ce înseamnă partea medicală, de a avea acces la cultură și la sport. O să-mi permit să spun că nu s-a schimbat fundamental în ultimii 30 de ani și cred că nu se va schimba în următorii 30 de ani. Și noi am plecat de la aceste elemente simple pe care le-am listat ca un must al proiectului și pe care, sigur, după aia le-am încredințat specialiștilor care se pricep la trasarea unor elemente de infrastructură, de calitate și așa mai departe. Și, repet, cred că șansa noastră majoră este că nu știam să facem. Și asta ne-a salvat cumva, pentru că altfel am fi riscat să reproducem într-un mod lipsit de curiozitate erori și eșecuri pe care le vedem din nefericire în alte proiecte, în România și nu numai. Spuneam vineri că ansamblul Corese din Brașov ocupă 8% din suprafața Brașovului? Da, la momentul, sigur, acești 8% poate fi 7, cum poate fi 9. Noi la momentul când am cumpărat acea platformă, 120 de hectare cumva abandonate sau părăsite de o anumită perioadă, raportându-ne la tot ce știam noi despre terenuri disponibile din Brașov, vorbim bine de terenuri disponibile, suprafața noastră reprezenta această, exagerând o să spun, zecime, deci era o suprafață impresionantă. Dincolo de faptul că suprafața în sine este mare, faptul că tu o ai coagulată într-un singur loc este o imensă oportunitate și în același timp este o imensă presiune. Pentru că tânărul din mine, acum 12 ani, apucase să vadă anumite zone de nenorocire urbană, dacă pot să le numesc așa, la tot pasul. Pe aici, prin București, prin sateliții Bucureștiului, dacă vrei să mergem până la Cluj, putem vorbi de Florești, dacă vrei să mergem la Timișoara, vorbim și de Dumbrăvița. Cumva fiecare oraș mare și-a creat din nefericire și anumite dezvoltări imobiliare, eu spun că nedemne pentru ce va fi în următorii 50 de ani. Cu foarte multe imobile de tot felul, cu o densitate de construcție care depășește bunul simț, lipsa spațiilor verzi, lipsa funcțiunilor sociale și preluând această platformă, dacă mi-a fost frică de un lucru și mi-a fost frică așa până în măduva oaselor, este să facem aceeași prostie. Și atunci, împreună cu colegii mei, ne-am pus aceste întrebări: dacă ar fi să facem un lucru diferit și mai bun pentru comunitate, cum ar trebui să-l facem? Și ce ai văzut tu și ți-a plăcut are legătură iarăși cu răspunsuri foarte simple. Dacă nu vrei să ai blocurile înghesuite, atunci trebuie să le faci la distanță mai mare. Dacă nu vrei să scadă în cap, atunci trebuie să le faci cu mai puțin de 13 etaje. Dacă vrei să te simți bine în cartier, trebuie să ai alei pietonale, trebuie să ai spații verzi, trebuie să ai locuri de joacă pentru copii. Pare banal, dar dacă e atât de banal, mă întreb și eu de fiecare dată de ce nu se face peste tot în felul acesta. Totuși, vorbim de acum 12 ani, adică în 2012, corect? În 2012 eram încă în plină criză, a început în 2009 și Dumbrăvița, Pipera, am zis eu ca să nu zici tu. Putem zicem Bercen dacă vrei. Florești, mă rog, și cred că mai găsim și până Tărașe, Constanța, nu mai zic. Nu erau încă la nivelul ăsta de
hai să nu zic de bandadă, un pic de haos urbanistic, cum s-a ajuns. Poate că pe asta s-a mai ajutat între timp. Da, Dumbrăvița și Florești, cum ai spus tu, nu. Și voi ați văzut un pic în viitor. Dacă va continua Floreștiul și Dumbrăvița să se dezvolte la fel cum s-a dezvoltat până în 2012, cum vor arăta Timișoara și Cluj peste 12 ani. A spus, noi nu vrem să fim la fel. Și ați avut și o locație cumva strategică, mi se pare incredibil că ați spus să aveți totul așa de comasat lângă gară. Iar în toate orașele din toată lumea, dar special în Europa, zonele din jurul gării, chiar dacă pe locurile mai găsești răufamate, au cea mare potențial să dezvolte, că e unul dintre primele locuri în care poposesc oamenii. Da. Da? Și istoric, oamenii poposeau în gări, dacă ne uităm așa în imagini din istorie. Să știi că Brașovul n-a făcut excepție. Spuneam că în momentul în care am cumpărat platforma, eu am resimțit din plin și oprobiu public. Brusc, comunitatea a găsit un vinovat cu față, imagine, nume și prenume pentru prăbușirea fabricii Tractorul de la Brașov. În condițiile în care fabrica s-a închis în 2006, noi am cumpărat în 2012 și între noi au mai fost 2 proprietari. Deci cumva, efectiv, noi fiind acel tip de proprietar care avea și un reprezentant, reprezentantul respectiv a devenit o țintă mișcătoare pentru comunitate, pentru că în sfârșit se găsise vinovatul. Deci asta a fost o parte din presiune pe care noi am preluat-o de la prima conferință de presă, după care zona gării sau zona din spatele gării și la Brașov nu avea deloc o faimă bună, pentru că împrejur fusese uzina și o bucățică de cartier muncitoresc, nici de cum glorios ca și realizare urbană sau arhitecturală. Și atunci toate aceste tipuri de presiune, ne-ați furat uzina, de ce nu faceți tractoare, ce o să faceți? Au fost niște întrebări foarte, foarte grele și o responsabilitate preluată. Demolarea uzinei Tractorul, efectuată de proprietarul anterior, a fost și cred că rămâne în continuare o rană, o cicatrice pe fața orașului. Pentru că atât de mare a fost uzina aia, încât invariabil în fiecare familie cineva avea un unchi, o mătușă, un tată, o mamă care a lucrat la Tractorul. Și atunci le-am luat ceva. După 12 ani, sigur că este evident faptul că nu am luat nimic, este evident faptul că într-o conjunctură sociopolitică, economică complet diferită, am creat valoare pentru comunitate și am încercat să creăm această valoare fără să dăm cu mătura peste istoria orașului, pentru că înainte de a fi Tractorul a fost fabrica de avioane IAR. Și am încercat pe cât posibil să păstrăm clădiri care aduc aminte atât de anii 1920 cât și de anii 1950. Am încercat să recuperăm în parte din artefacte, lucruri pe care le-am găsit la colecționari și le-am adus pe platformă, păstrând integrată istoria locului în povestea unui cartier modern care urma să se nască. Și da, e un cartier modern, sigur că sunt subiectiv. Spuneai că adun hârtii pe jos, să știi că o fac dintr-un singur motiv, pentru că îmi pasă și nu numai mie. O să vezi și colegii mei care sunt la Brașov, cum se apleacă și adună hârtii, nu dintr-o obligație profesională, ci pentru că e locul nostru, e cartierul nostru în care am investit foarte mult timp și în care ne place să trăim. Excelent. Este cel mai amplu proiect de regenerare urbană din Europa? Mi-ar fi greu să mă lansez într-o asemenea afirmație. Știu câteva proiecte mari de regenerare urbană și în Belgia, și în Franța, și în Germania. N-aș vrea să fim într-o discuție despre cine o are mai mare. În mod sigur este suprafața, da, evident, suprafața. Dar în mod sigur în Europa Centrală și de Est eu nu știu asemenea proiecte. Cred că în România vor apărea și altele și n-aș vrea ca acest titlu de cel mai mare să fie ceva care să ne definească, n-am alergat nici când după asta. Din fericire sau din păcate, România are multe astfel de locații, fie că vorbim de vechi uzine, fie că vorbim de vechi cazări militare care au fost în centrul orașelor odinioară. Sper doar că ce s-a întâmplat la Brașov cu o mână de oameni tineri, pasionați, poate nebuni, poate naivi, să fie doar un semnal că se poate în România, pentru că
atât de mulți oameni am auzit din 2012 până acum că nu se poate, că o să ne rupem gâtul, că nu o să funcționeze, că o să vedem noi, încât cumva, arătând că se poate, asta ar trebui să dea încredere. Ne-a dat încredere nouă, o să dea încredere și altora. Da, se poate în România, se poate lucrând în colaborare, se poate lucrând în colaborare cu administrația locală, pentru că, repet, dacă s-a întâmplat ce s-a întâmplat pe aici, pe acolo și suntem azi nemulțumiți cu calitatea urbanizării, ne uităm în București, în zona militari, și ne uităm și spunem cum a fost posibil, ei bine, eu cred că de fiecare dată la întrebarea cum a fost posibil, trebuie să punem pe masă cu luciditate cel puțin 3 zone de responsabilitate. S-a întâmplat pentru că dezvoltatorul a alergat într-o goană după metri pătrați și bani. S-a întâmplat pentru că administrația nu și-a făcut suficient de bine datoria, care uneori este de paznic la spitalul cu nebuni. Și s-a întâmplat pentru că clientul care a mers și a cumpărat nu a avut acea formă de educație prin care să înțeleagă că nu este un proiect sănătos și că nu se va construi un mediu sănătos pentru el și pentru familia lui. Nu te poți uimi la 3 ani sau la 5 ani după ce ai cumpărat un apartament că nu ai asfalt decât peste 2 kilometri, că funcționezi pe fosă septică și că prima școală la care îți vei duce copilul e la 15 km și 3 linii de autobuz de schimbat. Și atunci, cred că fiecare dintre cei 3 piloni care contribuie la aceste dezvoltări, în forme diferite, pe de o parte trebuie să-și asume responsabilitatea, iar pe de altă parte fiecare trebuie să învețe lecția. Nu putem să continuăm să construim ghetouri în România. Nici pentru bani mai mulți, nici pentru bani mai puțini. Trebuie să încercăm să facem de fiecare dată mai bine, asumând faptul că da, poate a fost o perioadă istorică în care orice era posibil, asumând faptul că s-au făcut greșeli, dar dacă s-au făcut până ieri, ar fi interesant să nu le mai facem de azi înainte. Din păcate, știm amândoi că mergem în continuare și vedem construcții care nu merg în sensul celor spuse de mine. Pentru cei dintre voi care credeți că acest material este unul de marketing, o să vă dau o veste proastă, nu este. Este pur și simplu venit la invitația mea după ce am avut parte de un tratament super ospitalier din partea Tatatian și a tot ceea ce a scris acolo și am simțit că o astfel de poveste trebuie spusă mai mult. Iar eu aici, la podcast, aduc numai oameni care fac lucruri și proiecte de succes și care schimbă ceva, care duc la următorul nivel. Eu să spun o chestiune legată de marketing, că cumva ne pusesem noi de acord că o să deriveze discuția în diverse... Da. În primul an, când am început să construim rezidențial la Brașov, a fost foarte complicat, pentru că, așa cum îți spuneam, modalitatea în care comunitatea se uita către platformă și către noi era mai degrabă dubitativă. Mai mult, imaginează-ți 120 de hectare de fostă platformă industrială demolată la cota zero, cu foarte multe zone sparte, arăta ca după bombardament. Și atunci încearcă să vii un plan și să spui, uite, primele 6 blocuri le scoatem la vânzare, veniți să vă uitați ce frumos. Știi, de foarte multe ori se spune, am plecat într-un proiect Greenfield. La noi a fost un brownfield cu vagi temte de negru, atât de negru era brownul ăla de care vorbim. Și sigur că lumea nu avea curaj, nu avea încredere. Dezvoltatorul, un grup mare, dar totuși venit în România. Atunci am făcut marketing. A spune că primii 2 ani cel puțin am făcut marketing. Din anul al 3-lea, marketingul nostru cel mai bun la Brașov este proiectul. Da. Pentru că în momentul în care vii în cartier, în momentul în care te izbește în piept sentimentul de bine, da? Pe care poate nu poți să-l definești. Sigur, între noi profesioniștii știm că distanța dintre blocuri cât e mai mare ajută, știm că spațiile verzi, știm că modalitatea în care poziționezi dau acest sentiment de bine. Dar pentru un neavizat, pentru un cetățean oarecare, în momentul în care vine în cartier, el știe că se simte bine. Și atunci nu are nevoie să vadă pe autobuz sau pe un 4x3 în oraș sau pe un bloc, un banner pe care să spui cumpără la Coresi pentru că au cele mai bune apartamente de o cameră. Da? Dar nu găsești. Eu am zis așa că are un aer, așa, un vibe de Amsterdam.
Mi-mi place foarte mult Amsterdam ca urbanizare și ca energie cumva tolerantă față de oricine vine nou înăuntru comunităților. Cu alte cuvinte, e un welcome vibe, așa, știi? Toată lumea este bine primită și simți că aparții cumva, fără să aparții de fapt acelui loc. M-aș întoarce un pic la perioada în care ați cumpărat terenul și îmi povesteai când am văzut data trecută că ați descoperit în subteran niște niveluri subterane în care se testau blindatele la apă, nu? Sau care? Da, uzina Tractorul, sigur, ca multe alte uzine din România, aveau această vocație să funcționeze la pace cu producția de tractoare, dar să poată fi convertită cu ușurință în caz de conflict militar și pentru producția de tot felul de capacități de deplasare plecând de la o platformă de tractor. Și pentru noi, cumpărând terenul la cota zero demolat, niciodată nu ne-am imaginat ce este sau ce poate fi sub cota zero, pentru că, așa cum bine înțelegi, nu au existat planuri. Planurile pentru fosta platformă Tractorul cred că și astăzi sunt secretizate. Și atunci noi am cumpărat o platformă pe care cumva am început să o tratăm la ochi, încercând să facem acele demolări, încercând să transformăm un brownfield în greenfield în vederea construcției. Și să știi că a fost un exercițiu în sine extrem de complicat și cu foarte multe riscuri. Și riscul principal era acela de a băga atât de mulți bani în aceste lucrări de amenajare, încât prețul terenului, care fusese unul abordabil la cumpărare, să crească foarte mult și, practic, proiectele tale să devină foarte dificile la partea de fezabilitate. Am avut din nou norocul să întâlnesc oameni extraordinari, profesioniști, și o spun fără ironie sau fără dorința de a peria pe cineva, atât în mediul privat cât și în primăria Brașov. Oameni cu care ne-am sfătuit, pentru că preocuparea echipei noastre de a nu crea mai mult rău decât bine comunității ne-a făcut să mergem către ei și să discutăm deschis despre planurile de mobilitate ale orașului, despre modalitatea în care tu poți să integrezi o asemenea platformă viitor cartier în planurile de mobilitate. Am lucrat cod la cod cu oamenii pentru a înțelege ce putem face din perspectiva legăturii ciclabile cu orașul, ce putem face cu prelungirea tuturor rețelelor. Și spuneam că am avut norocul în zona privată de un inginer foarte bun care ne-a sfătuit și ne-a spus: dacă voi începeți să demolați și să scoateți din șantier cantitățile uriașe de beton concasat și să le duceți la groapa de gunoi, să aduceți în schimb piatră spartă pentru a ajunge în cotele de care aveți nevoie, o să dați faliment. Și atunci am început să facem ceea ce astăzi se numește, după 12 ani, economie circulară. Vezi, uneori am învățat lucruri despre economia circulară până să aflăm că ea există. Și practic am refolosit, a spune eu, în proporție de aproape 100%, toate materialele rezultate în urma demolării. Totul s-a concasat, fierul evident l-am vândut și ne-am diminuat costul demolărilor. Și da, în acele subsoluri am găsit o grămadă de încăperi. Unele dintre ele, pregătirea militară m-a ajutat să presupun ce ar fi fost acolo. Vezi că cumva universul ți le aduce. Cumva le-a așezat. Dar a fost o experiență extraordinară pentru toată echipa noastră. Aveam un coleg inginer, 25 de ani, proaspăt absolvent de facultate. Eu aveam 34-35 și cumva a fost un laborator. Cumva a fost un exercițiu de pionierat, a fost un laborator în aer liber și de foarte multe ori am luat și decizii pe principiu văzând și făcând, pentru că nu exista nici anterioritate să te bazezi pe experiența altuia și, cel puțin în zona de demolare, pregătirea platformei, utilități, a fost de foarte multe ori o decizie bazată pe un pic de matematică combinată cu un pic de intuiție și un dram de noroc și se pare că la sfârșit ne-a și ieșit. Fain tare!
Deci, practic, ați dat peste încăperi în care se testau tancurile, nu? Sau blindatele, taburile la apă în subteran. Noi le numeam piscine. Erau efectiv locuri cu apă în subteran. Da, erau niște bazine în subteran cu apă prin care putea cel mai probabil să treacă un transportor blindat să se testeze dacă este etanș sau nu. Și betonul la care le acopera, bănuiesc că era ceva puternic. Dacă erau buncăre... E foarte complicat. Vorbim totuși de o uzină care a început să dezvolte în anii 1924 și care și-a continuat dezvoltarea între 1924 și probabil anii 70 în etape. Și atunci, în interior, atât în zona de suprafață cât și în zona de subsol, probabil că aveam o dezvoltare în 20-30 de ani cu diverse tipuri de beton. Eu am văzut un beton foarte închis la culoare, care avea o culoare așa, cum să spun, bătea în albastru. Cineva îmi spunea, uite, noi niciodată n-am avut beton de ăsta, cel mai probabil e beton rusesc. Acum sunt și foarte multe legende când lucrezi pe clădiri vechi. Dar oricum, o uzină foarte bună. Păcat, într-un fel, că astfel de obiective au fost demolate. În mod sigur și avea și uzura morală aferentă. În mod sigur n-ar mai fi fost competitivă, cel puțin în formula în care eu am citit despre ea, pentru că n-am cunoscut-o cu adevărat. Dar asta e istoria. Asta e istoria. M-a întrebat la un moment dat un jurnalist, domnul Diaconu, de ce nu faceți tractoare? Și i-am spus, doamnă, cu tot respectul, motivul e foarte simplu, nu știu să fac tractoare. Dar sigur că orașul și probabil și istoria locului ar fi meritat să se mai producă tractoare la Brașov, așa cum ar fi meritat să producă în continuare și avioane la Brașov. Spune nostalgicul din mine. Acea fabrică a fi putut muta. Adică dacă proprietarii, cred că a fost statul în un moment dat, până în 2006. Da. În 2006 ar fi și-ar făcut bine treaba. Orice poveste care începe poate fi continuată cât timp te retehnologezi, inovezi, o conduci bine, rămâi competitiv în piață și la un moment dat când terenul de subconstrucție ar fi devenit extrem de valoros, puteai să relochezi fabrica într-o altă zonă și să continui povestea. Deci problema nu cred că a fost la noi proprietari, ci a fost la cum a fost administrată de către stat post-comunism. Da, cred că asta e o discuție care se aplică în România, cel puțin. În România, celor vremuri, se aplică atâtor obiective care au suferit practic de același model. Da. Cred că a existat o zonă de incompetență. Nu am știut noi ca stat să gestionăm momentul istoric. Pe de altă parte, revenind în prezent și dând o tentă pozitivă discuției noastre, în mod sigur, modelul economic și social, aș spune eu, de azi, în 2024, la Brașov, în Coresii, este net superior modelului economic și social din 2007 din același amplasament. Pentru că în 2007 aveai o uzină care era falimentară, oameni care trăgeau cu dinții pentru un salariu care venea sau nu venea lună de lună. Acum ai o comunitate care, așa după cum ai văzut și tu, vibrează. Ai operatori privați care sunt contributori cu taxe și impozite către Primăria Brașov și, practic, pe orizontală s-a dezvoltat un mediu economic-social sănătos, sigur păstrând acest regret că s-a demolat ce era o dată uzina și de ce uzina n-ar fi putut exista în altă parte, dar cu aceste DC-uri nu o să avansăm foarte mult. Exact. Pentru cei dintre voi care nu locuiți în România sau nu ați fost în Brașov, în Coresii, Coresii este amplasat fix în spatele gării, pe un teren de 120 de hectare. Cred că platforma a avut în jur de 130, noi am reurbanizat în jur de 120 de hectare. 120 de hectare. Asta înseamnă 120 de hectare ori 10.000, 1.200.000 de metri pătrați? Da, cam așa. Wow! Și având un teren așa de mare, ați ales să construiți mai aerisit. Ce mai mult mi-a plăcut? Acea linie pe care ați pus-o, care pleacă din gară, trece prin parc și merge transversal prin tot proiectul, care este pietonală și stânga-dreapta practic acoperită de zone comerciale, care dau de fapt vibe-ul
întregului ansamblu. Cred că asta a fost o reușită de arhitectură urbană sau de concept fabuloasă, simplă cumva, adică puteai să dai singur seama de pe cum arăta vechea platformă, că cumva ar trebui să păstrezi această zonă și cu un pic de caracter istoric și ați reușit. În momentul în care ați intrat în proiect, cum a fost decizia? Că vezi tu, cei mai mulți dezvoltatori se gândesc cum pot să maximizez profitul, să fac mai mulți metri pătrați, că terenul folosit la maxim scoate profitul mai mare. Eu am spus nu. Noi aerisim mai mult, facem inclusiv pietonale și dăm practic un vibe de aerisire, un vibe de comunitate, lăsând mai departe practic profitul într-un scop mai înalt al comunității, care în fapt în final va da și profitul. Dar vezi, tu trebuie să privești mult cu bătaie lungă ca să-ți dai seama de fapt că ceea ce faci bine. Prin orizontul anului 2012-2013, când trebuie să ne aduci aminte, prețurile erau destul de jos în România, foarte jos, erau aproape de minimul istoric al ciclului anterior, ciclului ăstuia. Și nu se întrevedeau încă niște șanse economice enorme, cum stau acum în România, de exemplu, cu infrastructură, cu energie, cu poziția asta geostrategică pe care o avem acum. Acum lucrurile sunt foarte clare în meseria asta noastră. Banii se fac din densitate și înălțime. Cred că toată lumea a înțeles și cred că și eu am înțeles lucrul ăsta de foarte tânăr. Întrebarea este cu ce preț? Întrebarea este cu ce preț vrei să sacrifici cumva viitorul unor generații și nu vreau să sune patetic, dar o să fie pragmatic. O construcție are vocația să stea în picioare cel puțin 50 de ani. 50 de ani înseamnă 2 generații. O construcție bună sau o construcție proastă va sta în picioare tot 50 de ani. Mă sigur mai mult pentru că, uite, ne uităm la construcțiile anilor 60 pe care le avem la tot pasul în București și nu numai. Și atunci, cumva, alegerea pe care tu o faci, având această aură de dezvoltator, de ctitor, de întemeietor, e totuși o alegere care lasă în spate niște urme foarte adânci. Noi am luat niște decizii strategice și spun noi pentru că, în mod sigur, e foarte important să implicăm pe toți cei care au fost implicați în acest tip de decizie. În primul rând, investitorii. Investitorii au această tentație firească spre gurmandiză. Ar vrea cele mai mari return on investment, să-și recupereze banii foarte repede și sigur că e firesc, cu atât mai mult când investitorul vine din străinătate, se uită la România ca la o țară cu anumite riscuri și atunci încearcă să-și recupereze banii cât mai repede. Și presiunea investitorului se traduce de foarte multe ori în calitatea proiectului. Pentru că cu cât investitorul va stoarce lămâia mai tare, cu atât proiectul riscă să fie mai sărăcăcios și mai deficitar pentru utilizatorul final. Ei bine, în cazul nostru am avut șansa, din nou, de a avea în spate un grup potent financiar cu niște investitori care și-au propus să susțină proiectul nostru în ideea de a face un proiect diferit și un proiect bun. Mergând mai departe la partenerii cu care am construit zona de rezidențial la Brașov, Daniela Casper, o doamnă care avea deja în Brașov o experiență de 10 ani, construise deja 3000 de apartamente și care a venit cu același set de valori. Și a spus, noi nu vrem să câștigăm din fiecare metru pătrat construit cu orice preț, vrem să facem un proiect diferit, vrem să facem un proiect deosebit și cumva responsabilitatea pe care ne-am asumat-o când am cumpărat, să o dăm înapoi orașului cu fruntea sus. Și aș termina cu oamenii din echipa mea care, de la bun început în caietul de sarcini, au lucrat foarte mult pe ideea de comunitate. Și comunitatea se dezvoltă atunci când răspunsul la nevoile lor este pe măsură. Și am încercat de fiecare dată, prin ceea ce am hotărât și am transferat mai departe către arhitecți și către urbaniști ca nevoi,
să se regăsească în acest caiet de sarcini. Și de asta rezultatul este cel pe care tu l-ai constatat astăzi. Nu pentru că a existat un om, nu pentru că eu am făcut ceva, în realitate cred că am avut o singură calitate, am reușit să adun în jurul meu niște oameni excepționali care la sfârșit au contribuit, dar tot acest lanț cauzal este foarte important de pus pe masă de fiecare dată, pentru că în mod greșit s-ar putea crede că cineva a dat din deget și s-au întâmplat lucrurile. N-a fost așa. Să ai un acționar care acceptă să nu facă o marjă mai mare pentru că proiectul trebuie să fie mai bun, e un lucru excepțional. Să ai un partener administrativ care să susțină ideea de mobilitate, de legătură cu orașul, să te sprijine, să pună la dispoziție linii suplimentare de autobuz, este un lucru excepțional. Să ai o echipă care construiește comunitate și bucuria de a trăi într-un cartier și nu este animată pe yield, cifră de afaceri pe metru pătrat și mai departe, sunt niște indicatori totul diferiți. Și toată lumea a achesat la aceste idei, toată lumea a lucrat împreună și de asta proiectul arată cum arată. Nu există un premiant, există o echipă câștigătoare. Îmi place foarte mult. Acum că v-a plăcut foarte mult discuția și v-a plăcut în mod special Tatian, vă readuc aminte să răspundeți argumentat în maniera care simțiți voi că este potrivită cu ceea ce credeți la întrebarea în ce direcție merge piața imobiliară din România și avem un giveaway pentru voi, avem un cadou, o carte, o să aflați următoarea 2 săptămâni despre ea. Aș vrea, Tatian, să ieșim un pic în exterior acum. Da? Am vorbit foarte mult despre Corese, despre cum l-ați dezvoltat, mai e foarte mult de spus. Da? Aș spune și de arcada pe care ai păstrat-o din vechea fabrică, cu literele rămase. Am pus o poză pe Instagram deja, nu știu dacă ai văzut-o, dar o păstrăm pentru viitor. Aș vrea pentru podcast viitor, aș vrea să ne ducem un pic în exterior, să vedem un pic Brașovul în contextul economic al României actual, de ce funcționează așa de bine. Pentru că dacă te uiți pe rata de creștere, da? Deci practic accelerarea cu care Brașov a crescut în ultimii ani, se distinge în mod clar față de majoritatea celorlalte orașe mari din România. Știu că răspunsul probabil că o să vină și din zona că s-a pregătit mult în spate până să ajungă să crească așa aici. Cumva a fost multă muncă de infrastructură pe care autoritățile la un moment dat le-au pus în Brașov și cunosc Brașovul încă de la începutul 2000 și pot să confirm și eu asta. Dar cred că e mai mult de atât. Tu știi, cred că e cel mai bine din Brașov, să-mi răspund la întrebarea asta. Deci, practic, ce a adus Brașovul aici și mai departe, care sunt perspectivele pentru el mai departe în următorii ani? Bine, Brașovul are înainte de toate un avantaj geografic. Este orașul care se situează geografic în centrul țării și acesta este un avantaj foarte important pentru că tendința naturală a oamenilor este cumva să treacă prin Brașov. Da. Să treacă sau să se oprească. În al doilea rând, el face parte alături de alte 6-7 orașe din România ca tendință din această categorie a orașelor magnet, orașe către care te dirigezi, orașe în care îți dorești să trăiești. Sigur că, în mod evident, pentru toată lumea este principalul hotspot turistic, atât pe sporturile de vară cât și pe sporturile de iarnă. Este un oraș frumos, este un oraș care are o aură de trăit la munte, aer curat, care este mai mult sau mai puțin valabil în funcție de unde bate vântul, dar este un oraș în care oamenii își doresc să locuiască sau în care oamenii doresc să-și petreacă weekendurile. Sigur că asta creează și o problemă, pentru că această demografie internă în România face ca un oraș ca Brașovul să crească din punct de vedere demografic, dar face pe cale de consecință ca anumite localități de mici dimensiuni sau orașe de categoria a 3-a, a 4-a, sub 50.000 de locuitori, să se depopuleze foarte puternic. Și avem un fenomen de migrare intraregională cu comunele și orașele apropiate Brașovului și, uite, vorbim de Făgăraș, vorbim de Victoria, vorbim de Săcele, vorbim de Zărnești, orașe mai mici care cumva polarizează pe Brașov, dar avem și un fenomen de mișcare demografică interregională. Și este foarte cunoscut în Brașov că jumătate din Galați se mută către Brașov, Buzău, Vaslui și Botoșani. E bine pentru Brașov.
Vorbeam mai devreme de infrastructură. Sigur că din anii 2000, eu vin în Brașov foarte des din 2010-2011 și evoluția este uriașă. S-au făcut pași foarte mari în zona de infrastructură și cu toate astea, orașul începe cumva să fie în întârziere. Și orașul are nevoie să se dezvolte accelerat pentru că cumva mișcarea maselor pun presiune astăzi pe oraș. O să-ți dau un exemplu foarte banal. În 2012, când eu veneam în Brașov, invariabil, dacă vorbeam cu cineva la telefon și ne dădeam întâlnire, ne spuneam, ne vedem în 15 minute. Nici nu conta din ce punct al orașului vii, știam că cumva în 15 minute este fezabil. Să știi că acest 15 minute, în 10-11 ani, a devenit 30 de minute. Și cred că e un exemplu grăitor despre cum a evoluat Brașovul. Acum, administrația locală trebuie să facă acest exercițiu de viziune, să se uite la un Brașov 2050, să-și imagineze, să se bucure de această apetență pentru Brașov ca loc pentru turiști, ca loc pentru oamenii care își doresc să se așeze acolo. Este un oraș universitar, foarte mulți tineri care vin către Brașov, dar cumva procesul de dezvoltare a infrastructurii trebuie accelerat pentru că presiunea începe să fie resimțită pentru cei care locuiesc zi de zi. Da, s-a deschis aeroportul și e un lucru foarte bun pentru Brașov. Sigur că orice aeroport demarează lent, lumea își imagina că odată cu deschiderea vor veni milioane de turiști pe calea aerului. Este un asset pentru Brașov și este un asset care va contribui în mod sigur pentru următoarea perioadă foarte puternic. Cred că Brașov este echilibrat între turism și tot ce înseamnă income din turism, destul de multă industrie în prejurul Brașovului, poate că cu un mic minus este destul de orientată către zona de automotive și asta ar putea fi punctul slab și ar trebui gândită și cumva aceste riscuri separate. Dar, da, e un oraș în care eu personal îmi doresc să locuiesc și de asta fac și această navetă între București și Brașov. Uite, ca un punct interesant pentru Brașov, transportul pe calea ferată către Brașov îl pot certifica ca fiind unul funcțional și chiar am suficientă experiență și comod. Bun, nu este de nota 10, este de nota 8, dar este un 8 cinstit. Și cumva și aceste elemente de legătură cu Bucureștiul cred că favorizează Brașovul. Din păcate, DN1 rămâne o poveste, sper eu, la un moment dat cu final așteptat și fericit, dar Brașovul are tot ce trebuie să reușească și e o comunitate de oameni așezați. Ardelenii sunt așezați și de asta are Brașovul atâta apetit. Și întrebarea apare și din perspectivă investițională sau a prețurilor apartamentelor. Au crescut prețurile foarte mult la Brașov comparat cu ce spuneai tu 2010-2012 dintr-un singur motiv. Cerere și ofertă. Cu cât mai mulți oameni își doresc să vină către Brașov, cu atât oferta este pusă sub presiune, prețurile cresc, sigur, coroborate cu creșterile de prețuri la materiale de construcții și la manoperă pe care le-am tot văzut în ultimii 5-6 ani destul de instabile. Deci, practic, avem o dată investiții în infrastructură care au fost determinante pentru viitorul Brașovului, practic pentru prezent, da, pentru viitor de atunci. Avem centura din Brașov, avem aeroportul care știam că se va face, a fost finalizat de curând. Orașul în sine, da, se vede că e parcă renaște. Plus, foarte interesant că ai menționat, trenul București-Brașov care merge bine și merge bine de vreo 10 ani, 10-12 ani, nu mai știu, care iarăși a favorizat schimburi economice. E mult mai ușor să te pui în tren și să lucrezi, să citești o carte, să fii relaxat, decât să conduci și uneori să prinzi, de multe ori să prinzi aglomerație pe DN1. Cum vezi Brașovul mai departe? Deci până acum am văzut bine, a crescut bine, e clar că tu spui că trebuie să-și mătățească și mai mult infrastructura, dar care sunt premisele de dezvoltare? Că deja are aeroport, am auzit mulți oameni care vor să se mute la Brașov, inclusiv din București. Are această componentă turistică care contează și eu cred că e un pilon foarte important pentru dezvoltarea Brașovului de până acum. Tu ce zici? Eu cred că Brașovul are vocația să fie oraș de 500.000 de locuitori și când spun oraș de 500.000 de locuitori, mă refer la o zonă metropolitană de 500.000 de locuitori.
Și în momentul în care, prin expandarea orașului către nord, pentru că la Brașov către sud sunt munții, unirea orașului Brașov cu toate comunele limitrofe, care de ună zi erau la 5-7 km, astăzi această distanță s-a redus considerabil până la a se atinge anumite zone administrative. Eu cred că o metropolă trebuie regândită din toate perspectivele, perspectiva circulației în interiorul zonei metropolitane, perspectiva legăturilor economice, dar de transport, mai ales cu tot ce înseamnă celelalte zone ale țării. Cred în același timp că trebuie luate decizii curajoase în interiorul orașului pentru a permite brașovenilor să trăiască liniștiți chiar și sub acest asediu, cu avantaje și inconveniente de turiști. Pentru că, da, este extrem de benefic din punct de vedere economic să aduci la Brașov 2-3 milioane de turiști, dar pentru brașoveanul care locuiește în zona centrală, în zona veche a orașului, să nu poți să ieși cu mașina afară din casă în anumite weekenduri, nu este un exercițiu de plăcere. Și atunci, cumva, administrația trebuie să joace două cărți, o carte a viitorului, vorbind de 20 de ani, vorbind de 2050, cum ar trebui să fie proiectată toată zona aceasta de infrastructură pentru orașul de mâine, dar să joace în același timp și cartea prezentului, pentru că oamenii care locuiesc în Brașov vor o viață de calitate, vor cumva să-și păstreze viața de calitate pe care Brașov a avut întotdeauna. Și acolo, sigur că își doresc spitale noi de calitate, își doresc o sală a sporturilor care este în construcție, își doresc o viață culturală activă, își doresc poate mai multe zone pietonale, își doresc poate o limitare a accesului cu mașinile în centrul istoric și sunt foarte multe tipuri de decizii, o să le numesc operaționale, care sunt grele, care sunt dureroase, care pierd voturi și totuși în momentul în care orașul crește și ajunge într-o zonă pentru care el nu a fost desenat inițial, poți regla foarte multe din aceste lucruri prin decizii operaționale, populare sau nepopulare, dar cred că absolut necesare. Dar Brașovul va rămâne un oraș din top 5, să spun, din România, un oraș de 500.000 de oameni, un oraș care își va păstra sau își va crește atractivitatea dacă deciziile politico-administrative sunt luate la momentul oportun și jucate foarte bine în interesul comunității. Cumva aici ați avut noroc. Cred că ultimii primari ai Brașovului au fost, să zicem, mai sănătoși decât în alte zone. Știu că te grăbești, Tatiana, așa că o să intru în ultima parte a podcastului nostru, care se cheamă Chestionarul de Concept 7. Dacă v-a plăcut de Tatiana, dați like, dați subscribe și nu uitați să răspundeți în comentarii la întrebarea: în ce direcție merge piața imobiliară din România, da? O să dăm un cadou acelui răspuns care îl vedem cel mai obiectiv și argumentat. Prima întrebare din chestionarul de Concept 7. Știu că pentru tine suspită acest chestionar de Concept 7. Este un set de întrebări un pic diferite față de întrebările legate de real estate de până acum. Prima întrebare. Ești pregătit? Da. Asta e prima întrebare. Asta e întrebarea 0. Ce răspunde bunicii mele dacă te întreabă cu ce te ocupi? O să-ți dau răspunsul, dar o să ți-l dau așa un pic divagat. Când am hotărât să îmbățișez cariera militară și a trebuit să explic bunicului meu că eu o să mă fac ofițer, bunicul meu a concluzionat: păi și să n-ai nicio meserie? Eu bunicii tale astăzi ea spune că sunt constructor. Aha. Și dacă bunica ta ar avea un pic mai multă răbdare, ea și explica că sunt constructor de comunități și acolo ar trebui să ne așezăm la un par de vin să explic ce înseamnă asta. Dar simplu sunt constructor. Ce comunitate, maică? Ce comunități construiești? Vezi, de acolo începe discuția. Ce înseamnă construcția unei comunități? Da. Întrebarea numărul 2. Ce sfaturi i-ai dat copilului tău care vrea să facă o investiție imobiliară? Deci întoarce la imobiliară. I-a sfătuit să nu cumpere lucruri ieftine.
Pentru că asta apropo și de ce discutam noi despre anumite zone care sunt dezvoltate pe principiu un pic firave, pentru că, din păcate, ce se devalorizează cel mai repede sau ceea ce nu se valorizează niciodată este tot ce e ieftin. L-a sfătuit mai degrabă să-și închirieze un apartament, să aibă răbdare și să investească în acel loc în care banul lui este investit cu potențial de creștere. Deci să cumperi un produs bun și nu un produs ieftin. Deci este mai bine să cumperi o proprietate bună la un preț rezonabil decât o proprietate rezonabilă la un preț bun. Eu nu cred în ideea de cadou, cel puțin nici atunci când ți le aduce un grec, dar nici atunci când ți-l oferă un dezvoltator imobiliar. Nu cred că cineva poate să-ți facă un cadou și cred că dacă cineva îți prezintă o oportunitate extraordinară la un preț inexplicabil de bun, asta ascunde în spate ceva. Nu există astfel de cadouri. În mod sigur, dacă e un apartament bun sau o locuință foarte bună, la un preț foarte, foarte atractiv, ar trebui să fie în afara orașului, ar trebui să aibă o construcție făcută mai pe genunchi, ar trebui în spate să identifici tot felul de explicații pentru care proprietatea respectivă este ieftină sau, Doamne ferește, într-un context juridic neclar și lucrul ăsta ar putea să te încurce pe viitor. Dar dacă ne uităm la tot ce înseamnă o proprietate care își păstrează sau crește valoarea, o să înțelegi imediat de ce, nu știu, în Primăverii sau în Dorobanț o casă costă 1.000.000 și în Berceni costă la o dimensiune comparabilă, desigur, de 10 ori mai puțin. Pentru că nu au aceeași valoare, chiar dacă utilitatea poate părea similară. Corect. Deci mai bine să cumperi o proprietate bună la un preț rezonabil sau chiar mai scump decât o proprietate rezonabilă sau ieftină sau, slabă la un preț foarte bun. Și aș face o precizare pentru că lumea ar putea să mă perceapă greșit și să par așa un sfătuitor arogant. Sigur că toți avem nevoie să locuim, e firesc. Sigur că toți ne dorim să locuim în cea mai bună locuință. Cred că, cultural vorbind, în România ne-am dezvoltat pe acest aspect al proprietarului și al proprietății cu orice preț. Și asta face că azi în România 88% din concetățenii noștri să fie proprietari. Raportată la Franța, o țară pe care o cunosc destul de bine, ei sunt proprietari într-o proporție de 56%. Și cred că o să învățăm în viitorul nu foarte îndepărtat că să fii chiriaș nu e o rușine și că poate în unele situații este preferabil să fii chiriaș într-o locuință bună decât proprietar într-o locuință proastă. Și să ai această răbdare la 24, 25 de ani, 30 de ani să-ți consolidezi situația financiară, să-ți consolidezi cariera profesională până în punctul în care îți permiți să mergi către această locuință de calitate. Excelent. Ce sfaturi ai da bunicii tale care ar vrea să facă o investiție, nu neapărat imobiliar? Păi, bunicii mele tot imobiliar aș putea să-i dau. Eu spune, mamaie, în primul rând, ia-ți la parter, că dumneata nu mai poți să urci 4 etaje când se strică liftul. Mamaie, asigură-te că lângă tine e un spital foarte aproape, pentru că, din păcate, ne place sau nu ne place, avem toți nevoie de spital și aș sfătui-o să aleagă o zonă comunitară în care toate aceste servicii sociale îi sunt la îndemână. Pentru că generația ta, n-avem o problemă să ne urcăm copiii în mașină, să traversăm orașul. Pentru că știm noi că de partea cealaltă orașului este cea mai bună școală cu cei mai buni profesori. Știm noi, am aflat noi așa după bursa zvonurilor din București. Ei bine, cred că este greșit. Cred că noi, ca societate, ar trebui să ne propunem ca fiecare școală din fiecare cartier să fie cea mai bună, ca aceste inegalități de astăzi cumva sistemic ele să devină cât de cât într-o mediană și atunci bunicii mele asta i-aș dori. I-aș dori să fie într-un mediu în care toate aceste lucruri
să-i fie la îndemână, să aibă vis-a-vis parcul, să aibă lângă parc magazinul de la care să-și cumpere fructe, legume. Și asta e ideea de comunitate. Sigur că e un concept dezvoltat, noi îl folosim foarte mult raportând la Brașov, orașul de 15 minute. Carlos Moreno l-a detaliat în cartea lui, noi am avut bucuria să-l cunoaștem pe Carlos și ne-am dat seama că cumva și acolo am gândit orașul de 15 minute până să ajungă Carlos să scrie cartea, dar se aplică pentru tineri, se aplică cu atât mai mult pentru persoanele care depășesc o anumită vârstă, pentru că ideea la bază este aceea de confort. Dacă le ai la îndemână, nu mai trebuie să iei autobuzul, mașina, să traversezi orașul. Recomand și eu Carlos Moreno și pe Ian Hill, un autor pe care l-am descoperit recent la recomandarea lui Ian de la Speedwell. Și citesc cărțile și îmi plac foarte mult. O perspectivă foarte faină pentru ceea ce înseamnă urbanizare. Întrebarea numărul 4. Ce carte ai dat să citească fiecărui român? Pentru că vorbim de români, eu am rămas profund impresionat de o carte care are ceva veleități istorice și o bună doză de psihologie. De ce e România altfel? Lucian Boia. Pe mine m-a fascinat, nu pentru că aș fi descoperit o zonă istorică nebănuită a României, ci modalitatea în care încercăm să înțelegem de ce am ajuns unde am ajuns astăzi. De foarte multe ori noi avem această tentație de a ne compara cu toți ceilalți și cumva de a ne compara punându-ne pe noi ca națiune într-o zonă defavorizată. Și Lucian Boia cumva în carte ne aduce cu picioarele pe pământ și ne spune, hei, România are 100 de ani. Și dacă are 100 de ani, este o țară tânără, o țară care s-a format cu anumite greutăți istorice și care sigur că încă mai învață ca orice element tânăr să-și găsească calea. Și cumva n-ar trebui să ne rușinăm nici de ce am fost înainte, nici de greșelile pe care le-am făcut în istorie și nici de neajunsurile pe care astăzi încă le avem. E doar o parte a unui proces de dezvoltare a unei națiuni. Și de asta cartea lui Lucian Boia mie mi-a plăcut. Da, și e și o carte foarte ușor citibilă și rapid. Cred că de asta da. mi-a plăcut. Altfel sigur vorbeam de Lebăda Neagră, dar... Sigur nu de asta, dar cărțile lui Lucian Boia toate da. Sunt foarte agreabile, așa, adică te relaxează. Sunt și cărți cum este Lebăda Neagră lui Taleb sau toate cărțile lui Taleb care ai nevoie să fii foarte focusat ca să le înțelegi, că sunt foarte deep și foarte multă matematică, statistică. Dar cărțile lui Boia, în schimb, în faptul că e și o chestie de mândrie, că vezi că cineva în sfârșit spune lucruri pe nume și spune și minusuri, spune și plusuri, nu doar fie noi suntem cei mai buni sau fie noi suntem cei mai slabi, ci arată într-o perspectivă naturală, dar și pentru că e faină ea așa, ca abordare. Întrebarea numărul 5. Ce podcast ai dat fiecărui român să asculte? Uite, acum mă lași să-l vedem cum iese ăsta al nostru și după aia o să fac câteva recomandări. Din păcate nu am Facebook ca să o fac pe Facebook, dar o să găsesc, uite, o să recomand pe LinkedIn. Nu știu, eu uite, mă uit cu plăcere la podcasturile pe care le face Andy Moisescu. Și am o simpatie, nu ne cunoaștem, am o simpatie pentru Andy Moisescu. Mi se pare că reușește să atingă foarte multe domenii de activitate, să le înțeleagă foarte bine și mi se pare că își aduce invitați cu care de fiecare dată creează un mini-eveniment. Și cred că podcastul nu este despre cât de frumos suntem noi pe sticlă, dacă ne-a văzut sau nu ne-a văzut bunica și cine ne-a mai văzut la televizor, este despre a extrage într-o oră, dintr-o discuție, 2-3 concluzii care să creeze valoare adăugată pentru ceilalți. Și de asta spuneam de Andy, pentru că am văzut suficiente podcasturi și de fiecare dată îmi place cu ce plec de la podcasturile lui. Excelent. Și mie îmi place Andy. De chiar acum, după ce îmi spui, să-mi dau seama că trebuie să urmăresc mai mult, că în ultima vreme nu am mai urmărit. Notez aici temă pentru acasă. Bun, mai am 2 întrebări și gata. Care este românul tău preferat? Prezent, trecut sau viitor? Aici să știi că întrebarea este simplă, pentru că am avut 47 de ani să răspund la întrebarea asta și recunosc că mi-am răspuns mai ales în ultimii 7. Românul meu preferat e bunicul meu.
Din păcate l-am pierdut anul trecut în decembrie, la o vârstă înaintată, dar rămâne românul meu preferat pentru că eu am crescut cu el la țară, deci ăia 7 ani de care povestim noi și le povestim și copiilor noștri, eu am petrecut cu bunicii, pentru că așa era perioada, părinții mei munceau la uzină. În ce zonă a țării? La Craiova, părinții mei și bunicii undeva în județul Vâlcea. Și mi-am dat seama târziu de rolul pe care el a jucat în viața mea, pentru că atunci când am fost foarte, foarte tânăr, nu am avut cel mai probabil capacitatea să înțeleg cât de multe lucruri mi-a transmis bunicul meu. Bunicul meu, un țăran cu 4 clase, implicat în viața comunității în pozițiile cheie ale acelor vremuri, președinte la CAP-ul, dar bunicul mi-a transmis foarte multe lucruri fără să-și propună să o facă în mod explicit, prin puterea exemplului. Bunicul a fost primul om pe care l-am văzut într-o postură, sună pretențios, managerială, dar de fapt l-am văzut în postura de om în fața oamenilor. L-am văzut cum se raporta la ei, l-am văzut ce le transmitea, l-am văzut ce prelua de la ei și cumva a fost modelul meu de manager, dar înainte de toate de om printre oameni. Și am realizat asta, nu știu dacă cu părere de rău, după 40 de ani, probabil după momentul în care și eu am început să mă maturizez, dar rămâne pentru mine figura care m-a marcat și îmi pare uneori rău că mi-am dat seama atât de târziu. Sunt convins că de acolo de sus e mândru de ceea ce ai făcut, Tatian. Felicitări. Și îi mulțumim și noi că l-ai avut alături. Mai am o ultimă întrebare. Europa, America de Nord sau Asia? Eu rămân un european convins, deși îmi place ideea de nou și de extrem de diferit, am mereu un sentiment de descoperire permanentă când merg în Asia, dar rămân convins de Europa prin toată bogăția istorico-culturală pe care o găsești la tot pasul. Statele Unite, da, dar, nu știu, probabil într-o formulă de entertainment, e mereu fun să mergi să descoperi partea aceea. Ți-am spus, Asia pentru mine este o permanentă descoperire, dar rămân european și îmi dau seama că aș locui în Europa, în România deocamdată, dar în Europa. European aici. Subscriu. Dragii mei, a fost Tatian Diaconu. Cred că v-a plăcut foarte mult de el, așa că nu vă opriți în a da share pe platformele în care sunteți activi și să ne ajutați să creștem acest canal și să aducem lângă noi oameni cu perspective atât de faine cum a fost și a lui Tatian. Să știi că trebuie să ne propunem un obiectiv ca să facem și al doilea podcast, pentru că eu promisesem că facem 2 ore, dar azi nu e posibil, având eu obligații. Dacă oamenii care te urmăresc pe tine vor considera că a fost util, că a fost interesant, că sunt subiecte pe care poate uneori eu cel puțin încerc să le demistificăm. Nu-mi place nici limbajul de lemn și nu-mi place nici limbajul extrem de sofisticat pe care la un moment dat nici eu nu mai înțeleg. Și atunci putem să vorbim despre real estate, putem să vorbim la modul simplu. Nu am pretenția că mi-aș dori să dau sfaturi, pentru că e foarte complicat să dai sfaturi pe bani mulți, pe banii lor mulți, dar putem să le spunem cum aș face eu sau tu într-o situație similară. Și atunci oamenii care te urmăresc, dacă ne mai vor în formula asta pe tine, sigur te vor, atunci să ne scrie și cu proxima ocazie putem să abordăm și dacă au subiecte care interesează, apropo de întrebarea ta foarte bună, încotro merge piața imobiliară, să încercăm să le răspundem dincolo de poveștile noastre de viață. Subscriu la asta. Puneți atunci, separat de comentariu cu răspunsul la întrebarea în ce direcție merge piața imobiliară din România și o întrebare la care ați vrea ca noi doi să vă răspundem într-un podcast viitor, pentru că cu siguranță vom mai face unul, cel puțin. Da? Pentru că aveam 2 ore planificat. Aveam, de fapt, repusesem vineri să facem și mai lung podcast pe canalul nostru, care trebuia să ajungă la peste 2 ore, dar nu avem timp astăzi. Aș vrea să mai rezervăm 2 minute doar să tragem ultimele concluzii. Concluzia mea de la mine, Tatian, și cumva ne-am dat-o și vineri, este că trebuie să fii respectuos cu istoria și să construiești plecând de la ea.
mie mi se pare că voi ce ați făcut și tu în mod specific ai fost artizanul probabil cel mai implicat din tot ecosistemul. Ce ai reușit acolo a fost să iei ceva ce exista. Puteai să spui, nu-mi pasă, fac ceva de la zero, ci contează că aici a fost IARE și așa mai departe. Și să ai cu totul altă față. Și nu ai spus, nu păstrez cât pot de mult de aici, cât mai este în viață de aici, îl refac, îi dau altă funcțiune, fac un muzeu, fac o sală de entertainment într-o fostă hală de avioane, păstrez latura asta pietonală care traversează întregul complex, aduc tractoare de la colecționari, ai dus și un avion, asta mi s-a părut foarte fain, tu ești pasionat cu asta, și ai construit ceva cool, ceva care are o vibrație, care te face să fii mândru ce a fost acolo, în mod aproape neașteptat. Pentru că sunt convins că brașovenii se gândeau, gata, luat dezvoltatorii imobiliari, se duce tot. Bă, nu, calcă pe acolo, fă niște pași, să vezi că de fapt, stai puțin, se simte un vibe, se simte că a fost ceva mare acolo la un moment dat și acum e din nou altceva tot mare. Și asta poate să fie doar dacă ești respectuos cu istoria ta și dacă construiești plecând de acolo. Sunt total împotriva la comunism a fost cel mai rău lucru care se putea întâmpla, Carol al II-lea nu știu ce și așa mai departe. Fiecare a fost în context istoric cea mai bună formă care se putea întâmpla pentru România la momentul respectiv. Hai să o respectăm, scoatem cel mai bun de acolo și să continuăm să creștem accelerat, că numai făcând pace cu trecutul putem să construim un viitor. Eu cred că astea sunt cuvintele din partea mea care descriu cel mai bine ce ați făcut acolo și felicitări. Mulțumesc. Pentru mine e complicat de fiecare dată să fac o concluzie, pentru că cumva ar trebui să fac o concluzie a 12 ani și e mereu complicat să sintetizez, dar există un învățământ cu care eu am plecat după ăștia 12 ani. În real estate ciclurile sunt lungi, sunt complicate, sunt pline de neprevăzut, și ca să reușești, de fiecare dată ai nevoie de o echipă care să aibă o viziune aliniată și odată ce au desenat această viziune, să o urmeze într-un mod extrem de apăsat și hotărât, în ciuda tuturor lucrurilor care pot apărea. Nu ai cum să reușești proiecte complexe de unul singur, pentru tot ce înseamnă dorința aceasta de individualitate. Pot face o recomandare, clubul de șah este un exercițiu extraordinar pentru oameni individualiști, pentru proiectele complexe, pentru proiectele mari, pentru proiectele în care implici foarte multe competențe, calitatea echipei îți va da calitatea proiectului. Și în loc de clubul de șah îi trimitem la clubul de basket, care e joc de echipă, să-i trimitem la clubul de handbal, fotbal. Tatian, mult succes! Mai aveți de construit la Coresi câteva hectare, spre 10, nu? 20? Da, mai avem 5, 6, 7 ani. Da, mai sunt 5, 6, 7 ani, mai sunt 5 săptămâni. Mult succes acolo și mulțumesc. Mult succes și cu următorul proiect mare, pe care probabil că îl vei așeza în următoarea perioadă și sunt curios deja. Să povestim despre asta. Mulțumesc Mulțumesc frumos pentru invitație. Mersi. Toată inima.